Salutare, prieteni! Astăzi vreau să vă prezint un scaun de feeder pentru pescuitul la feeder și nu numai, merge cam la mai multe tipuri de pescuit, depinde ce fel de pescar. Dar în special e pentru feeder el creat și vreau să vă zic că este un scaun care are 4 picioare individuale cu diametru de 25 mm. Găsiți accesorii poate peste toate magazinele, cred că au accesorii pentru scaun de genul ăsta pentru 36, pentru astea sunt mai greu de găsit, dar cred că nici alea așa cum, da. Deci nu este cu picioare de 25 mm. Prinderile sunt foarte ok. Ele au o bucșă de aluminiu la interior. Poate pot să vă arăt și bucșa. O să încerc să scot piciorul de aici. Așa. Uitați bucșa de aluminiu. Vedeți, el are un șurub, împingem bucșa asta. Și când strângeți bucșa aia, se strânge, bucșa asta de aluminiu are niște rizuri aici înăuntru, se strânge foarte ok. Piciorul scaunului și nu mai mișcă de aici. Da. Cadrul este foarte ok, este nu știu, aluminiu sau ceva, aliaj, nu știu, fier, ceva de genul. Montează foarte ușor, înapoi. Cu o mână e cam greu să strângi, apoi și cu o mână să filmezi, dar încercăm să ne descurcăm. Da. El vine cu tălpici antinoroi, tălpici care se reglează după teren. Aici are o prindere cu două prinderi, de fapt, cu clipsuri. Are un arc cu niște prizuri, nu știu cum vedeți și dumneavoastră cum e prins aici. Îl reglați, se reglează după cum vreți să stați, cât de pe spate, cât de pe față, se reglează cum vreți. Și după ce l-ați setat cum vreți dumneavoastră să stea, doar pringeți astea două și gata. Așa, spătarul este un spătar din cadrul este din fier și are un material din buretic ceva. Nu este foarte confortabil, dar pescuitul la feeder nu e ca la crab când trebuie să stați foarte pe spate sau să așteptați foarte mult. Da. Șezutul este dintr-un, nu știu ce este, un fel de piele, ceva, nu știu, un mușamar, dar oricum este un material foarte rezistent. L-am de vreo 2 ani și prezentă destul de ok, nu crapă, văd că nu are nicio problemă. Da. Prinderile, v-am arătat, sunt foarte ok. Bine, acum nici nu l-am strâns eu foarte bine, doar pentru prezentare, așa, nu am. El mai are două din astea, clipsuri din astea și el are și un sertar foarte generos aici. Nu mai am ceva rămas pe aici, niște presă, niște din astea, dar oricum vă încap foarte multe chestii aici. Se închid foarte ok. Are și la spate tot așa, de unde nu se află să scoateți de tot. Ce o să mai zic? Deci picioarele sunt de un aluminiu pe 25, se reglează după orice teren. Pot să fie cât din pantă. Spătarul e destul de ok. Prinderile astea nu sunt cântate așa tare de ele, deoarece că bănuiesc că fiind cineva care e mai greu, trebuie să o lase pe spate. Nu știu dacă nu o să sară de aici. Mă gândesc undeva la persoanele care au undeva la 100, 150, 120, 130 kg, eu știu. Dar așa eu n-am o probleme cu el. Am în jur de 70 kg și n-am o probleme cu el. M-a spus, nu e nou, l-am de 2 ani, aproape 3. Na. Este un scaun destul de ok. Picioarele când se strânge, am arătat de aici, se strânge așa, scoateți asta de aici. Și el se rabatează și pe față. Strângeți astea înapoi. Vedeți? Rămâne rabatat. Scaunul, picioarele scoateți de aici, le puneți fiecare are
fiecare locașul lui aici, de sopt. Și are o mânieră aici de transportat, dacă doriți sau dacă nu, cu cureaua aceasta puteți să transportați foarte simplu și foarte ușor. Îl puneți în spate și îl duceți foarte ușor unde doriți. Da, așa, în rest este foarte ok. V-am spus, zona asta nu prea sunt eu încântat așa tare, dar văd că are 2 ani și cu mine rezistă. Nu știu, bănuiesc la o greutate mai mare. Așa, este un scaun foarte stabil. Hai să mă pun un pic și pe el. El acum nu este strâns sau fixat cât drept. Este doar prob, așa, am pus un pic. Da, v-am spus, astea se aud așa un pic. Când vă lăsați pe spate, se aud un pic, scârții un pic acolo, dar în rest, da, el fiind, nici nu e strâns acum, nici nu strâns astea, dar în schimb este destul de, uitați, mă clatim pe el și nu se mișcă, este destul de stabil. Ce pot să vă mai zic? Este un scaun foarte ok în banii lui, dacă eu l-am achiziționat undeva acum vreo 2 ani și m-am prins de Black Friday, am dat până în 600 de lei, 500 și ceva de lei. Este un scaun destul de ok. Da, dragi prieteni, vreau să vă arăt și cum arată și strâns scaunul acesta. El așa arată. Puteți lua de aici din mânier. Este foarte compact, se strânge foarte ok. Are și această centură. Puteți să-l puneți în spate. Picioarele vin fiecare la locul lor acolo. Da. Pe total este un scaun foarte ok. Cam acesta a fost videoul meu, sper să vă placă. Și dacă v-a plăcut, dați un like și un share și o abonare.